know MVP sold his own. What do you think he's gonna do to you fools? Put some cheese on. Ain't no meat on between these buns. Yo, man, that's my flyer, man. I'm gonna fly. You ran like a little bitch, right? You saw that, right? Yo, team needs you. Team needs you. Come to the tree. Ce faci acolo? Desenezi? Desenezi tu aici așa? Aici? Desenăm aici? Și cu asta ștergem? Oh, am șters tot. Hai, desenează acolo ceva frumos. Da, cu ăsta ștergem, cu ăsta ștergem. Punem aici înapoi și acum desenăm aici. Bravo, ce frumos ai desenat tu. Super ceapă. Wow. Very nice. Bravo. Bravo. Nu mai băga acolo, că se rupe. Ține-l frumos, cum ții tu creion. Gata, ștergem? Hai, șterge tu. Șterge de aici. Șterge, puși de pat. Bravo! Ia! Bravo! Ce semnătură frumoasă ai! Uite-le! Down! A căzut! A căzut!